Salut, eu sunt Antonio și bine v-am găsit la primul meu episod de Brawl Stars. Astăzi o să ne jucăm Brawl Stars și o să facem un pack opening de pe joc. Hai să dăm drumul. Dar înainte să începem, vă rog să dați un like și un subscribe pentru că m-ar ajuta să continui. Aici avem de la Ranked, avem ce avem pentru pack opening. La Ranked asta avem un Hypercharge, Ranked avem un legendar, pe acolo un Starter, ce mai avem. Și aici la shop avem un skin, avem un box, mega box. Da, și hai să începem. Am luat un skin pe Crown, numai că pe Crown nu l-am. Din păcate, poate o să-l luăm și pe Crown. Hypercharge pe Colt, dar nu avem un Ranked. Și am primit un pin destul de drăguț. Aici un epic. Am primit un jucător, un Ranked. Avem 250, ok. Un legendar și avem unul de ăsta pe Colt, nu știu, am un Ranked, iar un pin șmecher, avem iar un Star Drop, un Raid, un Ranked, și bun, așa, mai avem un Star Drop, legendar! Wow! Nu cred așa ceva! Wow! Wow, așa ceva! Mi l-a dat pe Hank! Wow! Bă! Wow, cât noroc am avut! Mi l-a dat pe Hank! Hai să trecem și la pack opening-ul de pe shop. Bun. Deci avem ăsta, hai să vedem pe care nimerim și ăsta este pe Shelly. Numai că nu m-am câștigat la perioadă 200 de coins și acum zice de asta un mitic, un super rare 6 de astea. Ok. Un rar, mitic, legendar! Wow, un legendar și am primit pe 8 bits treaba asta. Okay? Aici avem un mitic chiar, dintre care avem pe Trent, avem un super rare sau două super rare. Atunci iar un super rare. De coins. Avem 4 legendare. Wow. Avem acest ok, 1000 și nu te cred, un skin bolt. Wow. Nu te cred, bă. Wow. Ce frumos, un skin bolt, două skinuri. Wow. Avem 4 super rare. Super rare. Bun, și aici avem un mitic, da, pe care am luat ceva pe un gadget pe Mortis. M-am luat acest skin, am uitat și cum se cheamă, Jion, cred că e chinez băiatul. Ok, boxul lăsăm la final. 400 de alea, am luat un pin și 500 de alea. Ok. Am luat un skin pe ăsta, pe Otis, numai că nu l-am pe Otis, așa că, na. 60 de alea astea. Și acum, marele box. Hai să vedem. Bun, avem 22. Ok.
ok. Luminiță, avem luminiță și... Alright, who needs divine intervention? Mamă, cât de faine! Wow, avem un schimb pe Edgard, dar e fain rău. Oh, am avut încă... Wow, și avem încă un schimb pe Brock. Wow, e de la Maker, wow. Foarte fain, chiar îmi place. Și atât, respinuri și ce mai este. Foarte fain, îmi place. Bun, și acum spunem să intrăm în meci, nu? Divine lethargy flows through me. Da, uitați-vă la cât de fain e ăsta. Foarte fain, dar hai să vedem și ce poze de profil avem. Ia, de și ce poze avem. Îmi place poza asta. Poza asta îmi place chiar, nu? E ok. Bun, cam astea schimbările mele. Uitați că dacă vreți să facem un tur al contului, adică să vă prezint tot contul, tot skin, tot, dați un like, poate la 5 abonați, 10, facem chestia asta. Uitați-vă dacă hai să maxăm unul, pentru că avem destul de mulți bani și cred că mai sunt pe chinezul ăsta. Dar hai să maxăm, hai, maxăm până la 11. Hai, maxăm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Am 11, gata. Și acum luăm toate astea. Ăsta, aici luăm ăsta cu scut. Pentru că Star Power luăm ăsta. Dar mai întâi să luăm Hypercharge-ul. L-am luat Hypercharge-ul și acum unde mi-a rămas 1000 și deci de 1000 luăm aici și l-am upgradat maxat tot. Aici avem astea de care luăm 100. Nu știu la ce prea ajută astea. Poate ajută la ceva. Ia de la ea doar cum e. Ah, bă, dacă dădeam 5.000 puteam să-l maxez pe Edgar, dar nu, nu las. Da, mă jucăm cu Edgar în meci 2. Da. Am luat ăsta pe Barley. Da. Să-i dăm play să vedem. Bun, și am intrat în match. Hai să vedem. Bun, e destul de ok. Hai. Până aici un brawler. Ok, hai. E Barley sau? Da, e Barley. Se pare că e Barley. Hai să vedem, poate dăm, hai. Și? Haide. Fugi și nu pot să las. Hai. L-am omorât bine. Bun. Mai suntem 7 oameni, fără mine. Nu mai găsesc niciun player. Ați dispărut, playerilor. Ați dispărut? Că se bat acolo, se omoară, pe ecran, stai că pe controlul, ce se întâmplă aici? Am pierdut puțin controlul, nu știu de ce. Da, bun, văd că se omoară acolo, bun. Spike, aici. Și hai, bine, pe Spike. Avem acolo, bă, pușnică. L-am sărit și dă. Putem să omorâm. Dacă omor câștig. Hai. Dă. Bine, am câștigat, am luat meci. Câștigat. Aproape facem 4100 de trofee. Ce a apărut aici? Apăsăm pe later.
Și ăsta nu prea înțeleg ce cu ăsta. Adică nu înțeleg update-ul ăsta, adică nu știu ce update. Ăsta, dar nu. Update-ul ăsta. O, ce... Hai că am primit. Hai să-l punem. Hai să punem. Dar e iconul, că e fain. Hai, du-mă jos, cred că e, nu? Da, uite. Bă, hai că arată ceva. Contul meu arată o leacă mai bine, nu? Eu așa spun. Bun, am intrat în alt meci. Să vedem, poate îl luăm și pe ăsta. Ar fi fain să îl luăm și pe ăsta. Oh, sunt player aici, l-am pe Colt, dă-i. Da, am bătut și pe Colt. Are șanse. Mai poate câștig și meciul ăsta, îl câștig. Hai. Hai să facem să-i cred că să mă mor. Era nevoie de un alt Colt și l-am omorât, bun. Mai sunt 3 oameni fără mine. Bun, deci este 1v1. Nu știu cu cine trebuie să mă bat, dar și am câștigat și a doilea meci. Bun. L-am câștigat și a doilea meci. Am făcut și 4112 de trofee. Avem un car drop, un rare. Ok, și da. Cam asta e, nu? Și avem aici pe Max. Abia aștept să-l iau și pe Max. Da. Băi, e tare acest. Scrieți-mi în comentarii, v-a plăcut acest Pack Opening sau cum am jucat? Dacă v-a plăcut, dați un subscribe și un like. Eu am fost Anton, rămas bun. Vreți să continuăm? Dați like și